Mulțumesc, Claudia. Despre criza din medicina de familie discutăm acum cu invitații mei de la această oră. Doctorul Dorin Gabor, medic de familie, vicepreședintele Societății Naționale de Medicina Familiei, și domnul Vasile Barbu, președintele Asociației Naționale pentru Protecția Pacienților. Bună dimineața, bine ați venit. Bună dimineața. Domnule doctor, o să încep cu dumneavoastră. Cum este posibil să nu aveți contract cadru astăzi, pe 2 aprilie? Mai întâi aș vrea să atrag atenția, așa cum bine a spus colegul nostru, nu este o metodă de protest a noastră, este o situație la care am ajuns datorită inexistenței la această oră a unui contract cadru funcțional. Noi am avut câteva runde de discuții cu Casa Națională de Asigurări de Sănătate, cu care am ajuns să cădem de comun acord pe anumite principii. Ultima chiar aseară. Da, dar mă refer la contractul cadru care, după discuțiile noastre cu Casa de Asigurări de Sănătate, acesta a fost trimis la minister. De la minister s-a întors cu niște prevederi absolut halucinante. În acest moment este vorba de cel mai agresiv contract cadru care l-a avut Sănătatea până în acest moment, cu note penale pentru furnizori, pentru absolut orice fel de eroare de furnizori. Se încalcă anumite drepturi constituționale, se încalcă niște principii de nevinovăție. Este inadmisibil ca în momentul în care suntem într-un litigiu cu Casa de Asigurări să se suspende plățile pentru furnizori până la rezolvarea litigiului. Este inadmisibilă suspendarea contractului în caz de întârzieri de plata contribuției la sănătate. Adică, de exemplu, 15 martie este termen de plată a contribuției la sănătate, dar nouă Casa de Asigurări, și nu numai nouă, ci întregii palete de furnizori din țară, Casa de Asigurări virează banii în jurul datei de 20. Ori noi obligatoriu depășim acest termen. Dar Casa de Asigurări este obligată să ne sisteze plățile la prima zi de întârziere. Noi nu vom mai avea din ce să facem aceste plăți, deși ne asumăm penalitățile de rigoare. Domnule Barbu, ce înseamnă concret pentru pacienți decizia medicilor de familie? Pentru pacienți înseamnă că nu pot beneficia de trimiteri medicale, nu pot beneficia de rețete compensate. Am primit mai multe sesizări în cursul zilei de ieri din mai multe județe ale țării. Majoritatea pacienților au înțeles situația. Am făcut și noi apel și facem apel către pacienți să fim alături de medicii noștri, pentru că măsura lor de protest este și în interesul nostru. Trebuie să avem în vedere că un an de zile de acum încolo vom scoate mai mulți bani din buzunarul nostru și vom avea multe luni în care vom avea plafoane în ce privește cheltuielile. Noi considerăm că bugetul pentru sănătate a fost greșit dimensionat, așa cum a fost, pentru că nu s-a bazat pe nevoile reale de sănătate din România și pe costurile reale. Cu alte cuvinte, sunteți solidari cu medicii de familie? Suntem solidari cu medicii de familie și reacția pacienților a fost în acest sens. Mai ales că medicii nu au lăsat, mai ales cazurile de urgență, situațiile limită, au fost rezolvate de către medici. Vom continua discuția noastră după o scurtă pauză. Rămâneți cu noi. Domnule doctor, ați avut și aseară o întâlnire cu reprezentanții Casei Naționale de Asigurări. Nu ați reușit să deblocați această situație? Ce v-au spus? Cum vă spuneam și anterior, cu reprezentanții Casei Naționale de Asigurări de Sănătate am reușit să ajungem la niște puncte comune, cel puțin din punct de vedere principial. Dar contractul cadru dus la minister a apărut din partea ministerului cu niște prevederi care sunt absolut inacceptabile. Și în acest sens aș dori să atrag atenția că o atitudine de genul pe care are recent domnul ministru relativ la medicii de familie în principal, dar medici în special, nu ne duce decât la împingerea noastră în a pleca înspre alte zone în care respectul pentru profesie este acolo unde trebuie să fie. Aș dori să atrag atenția asupra faptului că Ministerul Sănătății, fără să se consulte cu absolut nimeni, nici măcar cu Casa de Asigurări Naționale de Sănătate, a emis un ordin care aparent se referă la programarea consultațiilor la cabinet, care ordin însă restricționează extrem de puternic accesul pacienților la consultații, impunând niște limite stricte asupra numărului de consultații pe care Casa de Asigurări le poate deconta. De exemplu, maxim 20 de consultații pe zi, consultații în care noi putem, de fapt, acorda documente în relația cu Casa de Asigurări. Cât credeți că va mai dura această situație?
Noi ne arătăm o disponibilitate totală la discuții. Trebuie să vă întrerup acum pentru că mergem la... Noi ne arătăm toată disponibilitatea la discuții, așteptăm Ministerul Sănătății să ne solicite să discutăm. Vreau să vă amintesc că de când s-a instalat domnul ministru în funcție, nu am fost solicitați niciodată la niciun fel de discuții, deși la sfârșitul lunii ianuarie s-a încheiat un parteneriat public între Ministerul Sănătății și medicii de familie. În acest moment noi continuăm să vedem pacienții noștri, să-i consultăm gratuit, le dăm rețete simple și respectiv bilete de trimitere simple, atât cât ne permite situația noastră de furnizori în afara contractului cu Casa de Asigurări și sperăm într-o rezolvare cât mai rapidă a situației. Și foarte pe scurt, domnule Barbu, spuneți-mi care sunt cei mai afectați pacienți? Cei mai afectați sunt pacienții cronici, pentru că nu vor putea beneficia de rețete compensate la timp. Unii dintre ei au rezerve constituite, însă nu toți, pentru că marea majoritate acum își luau la timp rețetele. Iată așadar, sistemul sanitar românesc funcționează din mila străinilor. De câteva zile, heparina lipsește din Spitalul de Urgență din Târgu Mureș. După ce a aflat de acest lucru din presă, o femeie din Germania a donat 100 de doze cu acest medicament, folosit după orice intervenție chirurgicală. Mai multe informații aflăm de la colega mea Diana Goșman. Bună dimineața, Diana! Bună dimineața! Cele 100 de doze de heparină au ajuns la Spitalul de Urgență în cursul zilei de ieri. Aceste doze vor fi însă suficiente doar pentru câteva zile. Asta deoarece Spitalul din Târgu Mureș folosește lunar aproximativ 1000 de flacoane de heparină. Unitatea sanitară se confrunta cu o criză de heparină de mai bine de 2 săptămâni, dar reprezentanții spitalului au făcut diferite împrumuturi de la alte spitale din țară. Heparina este un medicament anticoagulant care se folosește în diferite ramuri medicale, iar de acest produs au nevoie bolnavii dializați, dar și persoanele care suferă de diferite afecțiuni cardiovasculare. Mulțumesc, Diana. Iată, sistemul sanitar se confruntă cu o mulțime de probleme. Domnule doctor, revin la dumneavoastră și spuneți-mi, vă rog, foarte pe scurt, ce ar trebui să se schimbe în noul contract cadru, ce ar trebui să facă Ministerul Sănătății și Casa Națională de Asigurări de Sănătate pentru ca dumneavoastră să fiți mulțumiți și să începeți să eliberați din nou rețete compensate și gratuite. În primul rând, Ministerul Sănătății ar trebui să înțeleagă că noi ne-am oferit ca și partener real de dialog și să accepte că anumite soluții și sugestii pot veni mult mai ușor și mult mai corect din partea celor care practică efectiv în sistem. Ne arătăm toată disponibilitatea în rezolvarea acestei situații puțin plăcute pentru pacienți, de fapt pentru toată lumea. Domnule Barbu, în privința pacienților, care sunt gândurile dumneavoastră, mai ales că urmează să fie introdus și sistemul de coplată? Noi ne dorim ca Ministerul Sănătății și actualul ministru să fie mult mai aproape de interesele pacientului. Nu le simțim, din contră. Ne dorim de asemenea ca ministrul să lupte în cadrul guvernului și în cadrul coaliției de guvernare pentru rectificarea bugetului pentru sănătate, pentru că în aceste condiții, practic, sănătatea va fi în colaps. Vrem să fie mai activ. Am înțeles. Nu-l simțim deocamdată, în afară de măsurile populiste, anunțurile populiste, chipurile de apărare a intereselor pacienților, altceva nu am simțit din partea dumnealui.